bani. 3 pentru vagabonții care produc bani. Cartierul nu împărțit între români și țigani. Suntem toți o familie care rezistă de ani. Cu ăștia-s prototip, le place când țip. Agresiv pe piese ca pion, ca și ca pip. Și că uneori sunt vulcanic și imediat mă prind. Mi-ai greșit de tempura mea, unde scuipa nu mai ling. Oricum, singur în trecut, prin ce am trecut. Singurul care a crezut în mine încă de la început. Singur am râs, singur am